este fa, Florică? Te-a mușcat lupul de țipe așa. Dar și faci tu acolo de azi dimineață ca un lăstun, măi? Ia că așa-ți fără un pod ușurii. Dar cu și așa-ți, mai bădică, cu gura? Cât apoi eu în jos. Cu gura? Ia că m-o păcălit drăcoaica. Mai păcălit, fa, mâncați așa ochii. Vezi, mâncăm, tata ar vrea să-mi buși câtișava. Da, apoi cum, dar eu nu-s sfat mare ca tine să mă hrănesc cu răbdări prăjite. Ei, dacă tu ești fată mare cobor, iute că ți-am adus papă. Ia, tată, coleg. Crești. Deg, mă, că și ăștia cu capele stune, așteaptă-ți arăt eu că... Să faci că s-o mânie, eu i-a adus ceva mai de sus ca să-l împac. N-auzi, fa? Știi tu că prea te întrești cu gluma? Ei, și faci, bănică, ia uite aici malai și lapte dulce. Ba, mă păcălești, ba, mă cășeiești, ba, parcă aș fi ajuns în doaga palamarului de la Sfântul Onofrei. E, și vreo două costiți. Costiții? De care? Didișeli, știi tu, care-i balan la păr și grăiește ca tine. Unde-s? Ia! O, Doamne, fa, Florico, știi una? Ba, nici două. Nici că să aflu pe fața pământului altă ligioaie de fată mai bună ca tine. Da, puțin tică chileala adus aici. Da, așa-mi pare. Ia vezi, coleg. Unde? E. Ia. Nu. Doamne, Florico, știi două? Ba, nici trei. Când aș fi pori împărat pe crușea mea că te-aș lua jupâneasă în casă. Oleu. Da, ceva meritat, ai după piersic. Numai vreo șase. Le-am ascuns aici în sân. Lasă-le, coleg eu. Nu pune laba. Doamne, Florică, știi trei? Ba, nici patru. Mult mi-ești drăguță, fahăi. Și zău mare, doar mi-s mânsor cu tine. Da, păi mie, Florini. Dacă e așa povestea, știi patru? Ba, nici cinci. Hai să ne punem la masă să facem prânz de logodnă. Oleu, bucuros. Vin cu ele la umbra, istui păr. Hai că vin. Așa. Ia să stăm amândoi aici sub copac. Da. Așa. Și întindem masa pe iarbă. Iarbă verde ca la zi 1 mai. Hai, numai privighetor ne lipsă. Ba nu, că ești tu aici, Florică. Eu sunt privighetoare? Aha. Da, tu. Eu sunt privighetor? Ia ca masa. Poftim la dânsa cu coani. Ce de mai belșug, mămulica mea. Ia-mi privește, mă, lai din raiul. Lapte dulce, ochii ți se duce. Lapte. Taci, măi, și mănâncă azi, măi. Oi, da, păi coaste fripte, inima linghite. Vai, săracul bălăiel. Mult era el frumușel. Cum l-a părlit pe spinare și mi l-a pus la frigare de strigă în gura mare. Covieț, rupă. Dar lasă-mă și tu, mai, că vine a plânge. Parcă îngropi frate tu. Și faci? Zic că să bei un pahar de vin ca să nu te înnești. Ia ca start. Na? Așa? Mulțumesc, puiculiță, și poftă bună. Poftă bună, să petrecem împreună și să bem și să mâncăm și apoi să ne cununăm. Fa, Florică, draga mea, parcă ești o viore. Măi, Florini, dragul meu, parcă ești un paralel. Poftă bună, să petrecem împreună și să bem și să mâncăm și apoi să ne cununăm. Hei, să trăiești, Florico, după cum dorești. Și la anul cu bine-ți dea Dumnezeu. Mulțumim, bădică. Te văd cu bujori în față și cu copil în brațe. Înghide agachi, vârtos. Na, și ție, bea de te răcorești. Băi, noroc bun, Florini. Să te văd cu flori la ureche. Mușche pe limbă-ți. Așa că e bun, fa, lunecă pe gât ca un șerpe, să-l tot bei să mai cei. A fi că doar e dișel de cotnar cu șercuri de fier. De cotnar, că nu mă pot face și eu o bute, să mă șercuiești tu cu brațele tale. Bute, tu, da, nu vezi că-ți lipsește o doagă? A, că dacă poți zice tu cât ți-o plăcea. Am o spătat de ajuns, slavă Domnului. Cine mi-o dat azi, să-mi dea și mâini. Așa, ia, acum și mai faci, că suntem... Chiar că de capul nostru, de când a murit beata cu cana Tudosia, stăpâna noastră, Dumnezeu să o ierte. Așa, sărmana, de săptămână de când am îngropat-o, am rămas noi doi stăpâni în casa ei și zău, de când nu mai am pe nimeni pe capul meu ca să mă silească la treabă, m-a apucat o sfântă de lene de mi se rup fălcile. Că toată ziulica și dorm toată noaptișica. Sărmana cu coană, mare bun a fost cu noi că tot trăit. Mare. Ei ne-au crescut de mici, ne-au îngrijit ca pe copii. Da. Acum
A rămas cuc și nu știm ce să facem cu averea ei. Da, nu a lăsat-o nimănui cu limbă din moarte. Nu, toți și știu că după moartea ei o venit de la judecătorie de o ridicat din casă câte hârtii s-o găsit. Poate să fie ceva scris în ele de stăpâna noastră. N-a fi, nu ne privește pe noi. Treaba noastră e să ne îngrijim de toate și să le păstrăm în bunăstare până și-a venit vreo rudă de-a răposati ca să iei averea. Helbet, s-a găsit el cineva pe lume care să o clironomisească. Bani să fie, mușterii nu lipsesc. Vorba aceea la stupul de miere, roiul de muști. Dar până atunci ce facem noi, Florine? Până când? Până la ziua cununiei noastre. Ia, ne dezmierdăm, fa, ne sărutăm ca să ne deprindem cu măritișul. Da, de grabă ți-a fi. Dar voi cum, n-o hotărât drăposata ca să-mi fi nevastă? Așa-i, nu zic, ba da. Ce dar, tocmai la sfârșit nu se mai încape vorba. Vină încoași nevastă de mă pupă. Ia că mai poruncești parcă ar fi și barvod. Nu vrei, nu te supui de bună voie, vrei poate cu da sila. Încearcă dacă poți. Dacă pot, ia n-așteaptă, tu leliță, ia n-așteaptă. Și-ar finișor, măi. Ba, nu, că te învăța eu. Atunci să ajungi tu când mai prindi. Degeaba fugi, că n-ai să scapi. Ia, stai tu, ia să văd. Să nu vii cât eu înțăpoi. Lasă țăpoi, fa. Ba nici gândesc. Nu, și să cospati că mă tem. Ghede și-o până și ești. Stai, măi. Bălan. Cât timp pun cu țăpoiul. Ce facă, mă? Că te-am prins eu, în loc să mă prinzi tu. Te mai lauzi acum, mai părunșești, mai bat de-o. Hai că mai zic nimic, dăm bună pași. Ba nu, am stițit aici până de seară. Ba aici în coarnele țăpoiului. Așa e și tu în coarne dacă poți. Ia stai. Șez, Nu, ia că Iată. Și? Da? Auzi? Vine Palamariu de la Sfântul Onofrie. Hai, dăm drumul, Floricuță, dragă, că mă jur să fac ce-i vre. Da? Să n-ai parte de bunica ta. Să n-am, tot-i moartă. Ei, bine, te-ai prins să-mi torci un fuior până de seară? Un fuior, eu ferească sfânt. Nu vrei? Dacă e așa, șez aici să te vadă Palamariu. Bine, fa, mă prind. Te prins să torci. Ei, ia că-ți dau drumul. Acum mai vii de acasă. Ia, după anerul ăsta sus și te întorci cu fuiorul la brâu, auzi? Aud, fa. Las, Leliță, că mi-i fi tu nevastă. Haide, de grabă la furcă. Ia că mă duc, încet, că nu dau tata. Sărășman, țapăurean, așa să te mâi cu țăpoiul. Tu-ai tălășmanii eu când îi cădeam mâna. O pățărul și ne-a plăcat. Are să toargă ca babele. Iaca! Ce-mi văzură ochii! Florica cu țăpoiul în mână. Dar și-ai pățăpățât Florico? Da, n-am pățât nimic cu Alivescule. Ai crezut că faci războiul, boiul Cu cine, băi, cu cucu? N-ai ghișit. Iar ai început, ați bate joc de mine? Eu să-mi fac joc, dar nu să află. Da, mă îngând mereu pentru că mi se leagă limba când te văd. Dragostea mă gândăvește și tu n-ai un pic de milă de un păcătos care să usucă pentru tine. Ești împăcătos, Dumnezeu să-ți ierte păcatele și să nu mai fie vorbă. Da, de ce să nu mai fie vorba? Că doar nu-ți gângav totdeauna, numai când sunt cu tine mă apucă. Dar și te apucă gângăveala, o șepeleagă. N-așa alta, cică șepeleagă, așa, păi, nu se-o fișor de oameni, nu se-o bun din surat. Apoi soarte și nu te oprește. Lărică, când ai vrea tu să fii papa la mama și mâncarea aceea. Papa la mareață. De ce? Ai ajuns cu palamari? Parcă erai numai clopotari. M-am suit în gard. În gard? Da, ca curcanul. În grad. Acum învăț psaltichia ca să mă fac psalt la biserică la Sfântul Onofrei. Psalt?
și la mai mare. Amin. Da, bine, dar ai glas. Am. Ai. Psaltul Chiriac mi-a spus că am un octoic dișele zdravini. Vrei să-l ascult? Da, vreau. Da, începe. Da, încep așa. Lasă așa. Pavuga de Nighepa mult îmi place a cânta și clopotele a suna tanda, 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 la. Dacă măr un boier mare, pun clopotele în mișcare și fac mare dandana, danda, danda, dandana. Iar când mor oameni mai miși, trag clopotul de caliș, care sună Cătălin, calin, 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 ca papughe de Nighepa, dacă ai vrea Florin o fac, toată ziua ți-aș cânta, Tandalinca, dandana. Valeu, parcă-i clopotul țigănesc. De ce zici, Florica, îți place? Frumos, frumos, să-i jur că se bat calișii în gură. Așa-i? Da. Apoi ce mai stai la gânduri, Florica? Spune că primești să fii pala mama, pala mareasa, în calte să te înalți odată cu mine. Unde? În clopotniță? Ia lasă gluma, vrei ori ba. Apoi, da, cum aș vrea păcatele mele. Auzi, să ajung deodată cu coană pălămăreasă. Mai frumoasă viață, unde să dă? Nu-i așa? Da, mai așa, decât un singur lucru ne stingherește pe amândoi. Care? Că nu te iubesc pe dumneata, că iubesc pe Florin. Florin? Da. Un mojic? Mojic, da, voinic. Florica, prost gust ai mai avut. Prost, prost, aici stai, dacă-ți place cu coane pălămarule. Da, ascultă, copilă, hăi, Florin nu-i de tine, nu-ți întuneca zilele cu dânsul. Da, și s-aude? Trec soldații? Soldații tare, mi-s dragi soldații, mă duc să-i primesc. Florico, stai, nu te duce fără să-mi dai un răspuns ca oamenii. Intră la oaste, dacă vrei să-mi faci. Să mă scriu la oaste? Eu? Să-mi las eu clopotele și pălămăria? Ferească, Sfântul Onofrei, mai bine ia să încerc a presăra chiper între Florin și Florica. Vorba aceea, chiper între voi, să râdem și noi. Mi-a spus azi dimineață ficiorul protopopului, care e scriitor la judecătorie, că s-o cercetat hârtiile lăsate de răposata cucoana Tudosia și că ea ar fi lăsat starea ei unuia din copiii crescuți de dânsa. Care să fie oare? Florin ori Florica? Și nu fi? Ai fost băiet de treabă și-ai ajuns să fii chiar ba. Ce-mi văzură ochii, Florin cu furca la brâu? Apoi netotul ăsta de surat-i? Ardă-l focul de fuior că încălșit-i. Măi, Florine, dar cine te fărbă ca să torci ca baba Rada? Hai, m-o zări Palamariu, dracului. Pură bășa că iar Florica și-o bătut joc de tine, sărmane. De unde știa ți-o spus-o? Ia! Zicea așa mai adineaurea că nu ești bun decât să pași boboșii și să câlcești puioare. Așa o zis ea? Așa? Dacă e așa povestea, n-a puior, n-a furcă, n-a. Nu face poznă, măi, rup puiorul și te abate Florica. N-a tors, n-a. Mini, că doar n-am și o pereche de pum ca-ți mapă. Ei, bravo! Acum văd și eu că ești barbat, om verde colea, care rupe mâța în două. Dar cum m-ai socotit? Apoi ce să spun, când te-am văzut oricând am chitit în gândul meu că-i păcat de un voinic ca tine să fie de râsul fetelor, mai cu seamă că tu, Florine, nu ești făcut să-ți mănânci viața cu o țărancă ca Florica. Cum asta, Colivescule? Cum? Dar n-ai aflat că răposata cu coana Todosia
ți-o lăsat ție tot averea ei. Alei! Tu de azi înainte ești bogat. Alei! Și poți să-ți înalți neamul ca șocârlia. Alei! Care vrea să zic că mă pot îmbrăca și eu ca șocoi, cu surtucă și cu jiretcă. Să înțelege. Și cât pentru nevastă pot să-mi aleg una chiar dintre negustori, chiar o fată de făclier? Ba și o fată de boier dacă-i vrea. Mămulica mea, ce bine îmi pare, îmi tot vine să sar și să cânt. Cântă, mă, cântă. Frunză verdi baraboi, am ajuns și eu șocoi. Sunt șocoi cu stari și-am să o iau de-acum primari. Să mă înalți pe cataliși, să fiu mândru cu cei mici, să-i voini și sus și din doar și ca un fus. Frunză verdi baraboi, am ajuns și eu șocoi. Sunt șocoi cu stari și-am să o iau de-acum primari. Să mă înalți pe cataliși, să fiu mândru cu cei mici, să-i voinice sus și te întoarce ca un fus. Hai, Colimescu, joacă și tu și te întoarce ca un fus. Să-i voinici și sus și te întoarce ca un fus. Alerg de grabă în târg să-mi cumpăr haine nemțești. Unde aș găsi haine nemțești, Colivescule? În colț la jupânul Herșcu. La jupânul Herșcu m-am dus. Sus, Părine, sus! Sus, Părine! Ia vezi ce-i mândria, cum orbește pe om. Până și Florin, un argat neșoplit, cât l-a încălecat pe o minșună, se duce pârle de nu-l mai poți ține. Meargă până la mărul roș, că eu nu l-ai chemat înapoi. Are haz că de acum lasă mai cate la Florica și Florica de șudă a să se dea dragoste cu mine. Bravo, Colivescule, se vede când te-ai născut tu că o strănuta dracu. Dar pe cine văd veni pe portiță, că-i chiar Florica, vine înapoi, Florica. Mari mândri la privit soldații noștri. Știi, să duc ochii când îi vezi trecând cu muzica și cu steagul întins. Valeu, da, păi vivandiera. Mi-a rămas inima la uniforma ei. Când aș fi de capul meu prilegea mea, m-aș face vivandieră. Florica! Tot aici ești? Tot păcatele mele, că nu mă lasă inima să mă depărtez de căsuța ta. Iar ai început octoiul cel de dragoste. Dar nu ți-e greu să-ți pierzi vremea de flori de cuc. Mai bine te-ai duci și să cași gura pe uliți privind la soldați. Și dacă ai fi om în toată mintea, în loc să umbli după cai verzi, te-ai face și o ștean de al țării ca să tragi cu pușca, iar nu să tragi clopote. Eu? Dar pe cum? Eu? Ești cu ce român, cât un butoi. S-ar șade de 1000 de ori mai bine cu mindiri în spinare decât cu antereu de iz de lăutar. Oare? Da, ia spune, Florica, dacă ți-aș urma sfatul, mi-ai îndeplinit și tu dorul? Măi, vedea atunci ce mai fi. Ia, că, da asta și furcă ea asta. Da, și nu prăștiați fuiorul prin ogradă. Florin. Florin? El știi și? S-a schimbat flăcăul, numai cum îl știi. Da, și vrei să zici? Las că-i videa acuș. Da, și eu-i vide. Îi vide, atâta spun, da, acum eu mă duc. Vorbește în bobă de pălămariu. Să vede că l-o ameți dragostea. Aibă parte de el și e de dânsul. Alea, mare poznă și minune. De când am văzut vivandiera regimentului, nu mai pot aduna gândurile de acasă. Dar și frumoasă haine purta. Am intrat în vorbă cu dânsa și am aflat că e de aici din târg și că vrea să lase de oaste pentru ca să mărite. Auzi treabă, să se mărite, auzi treabă, să se facă iar mireancă. De unde era o șteancă, Doamne, eu nu m-aș lăsa odată cu capul. De-aș fi vivandieră, eu până aș muri, de-a țări bandieră, cu fală m-aș umbri. De-aș fi vivandieră, cu fală m-aș umbri. Pe soare și pe ploaie, eu aș merge tot la rând, și în dușman la războaie, eu m-aș avânta cântând. Sună, tobele, sună, ram-pa-da-plam-pam-pam, toți cu voie bună, ram-pa-da-plam-pam-pam. De-aș fi vivandieră, ram-pa-da-plam-pam-pam.
Bonjour, monsu, iată-mă cu tot șartul boieresc. Am făcut chiar așa cum mi-a spus Colivescu. M-a îmbrăcat jupânul Herșcu, chiar de modă ca la ieși. Se vede că mă prinde de minune de se uita oamenii la mine ca la un comedian și m-a arătat pe uliți cu deștul. În sfârșit îți boier, cu șubucul meu, cu jiretca mea, cu surtuca mea, crișul eu. Știu că am să mi-o scot în pele de acum înainte. Frunză verde lemn dubit, iată că m-am boierit, și-am să mă așez mai veri, pe mâncare și pe beri, să petrec cu lăutari și să-nșel la fete mari, să mă bag între lingăi și să frig la nătărăi. Dai, cucoane, dai, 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 cucoane, dai, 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 cucoane, dai, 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 cucoane, dai, dai, dai. Florine! Ia te uite și Zdraiu a intrat! Cine chicotește când joacă boieriu? Dar ce-ai pățit, Florin? De te-ai schimosut așa? Parcă ești Vlaimuc și Botariu. Ia n-ascultă, fai, ia seama cum grești și cu cine grești, auzi tu? Ia că, mă, nu cumva s-o boierit, s-o pârca. S-o pârcă, ești tu obraznicul, eu de-azi înainte sunt boier, așa să știi, cu Coana Tudosia mi-o lăsat mie toată averea ei. Cu Coana te-o lăsat pe tine clironom? Da. Tare îmi pare bine, Florinaș, dragă. Și Florinaș, dragă, și Florinaș. Da, mai Cucoane, nu poți să-mi zici? Poate-te cucu, că poznaș mai ești. Te poftești, jupânasos, nu te clizești așa dinaintea mea, că doar nu suntem de-o seamă amândoi. Bine să mai prefaci a boier, mă, Florine, bată-te. Ia n-ascultă, acum împlinești cu mine. Tec, dar și tu apucă, măi. Nu se cade să glumești cu mine, că ți-am mai spus odată, nu suntem de-o seamă. Măi, cu tot din adinsul grăiești? Dar apoi cum? Eu sunt cu stare, sunt boier, sunt stăpân aici în casă și tu ești o biată țărancă. Vezi că suntem departe unul de altul ca șeriu de pământ. Așa? Așa. Pentru că ți-o dat Dumnezeu câteva parale, ai și uitat că am fost crescuți împreună? Că suntem amândoi niște bieți orfani culeși de stăpâna noastră? Eu nu știu ce am fost, eu știu ce sunt. Și ești? Vrei să spun eu și ești, Florine? Ce? Ești un nerecunoscătoriu. Un om fără niciun pic de suflet. Dacă au putut banii să te schimbe astfel într-o clipeală. Auzi, nu mai suntem de o zamă. Eu care am fost ca o soră și la mine ca ochii din cap. Mi-e milă de dânsa, dar n-am ce-i face. Eu, boier, ea țărancă, nu ne potrivim. Cine s-ar fi așteptat la una ca asta? Sarmana beată cu coană, unii se vadă și blăstăm și-au făcut cu banii, lăsând în urmă-i sămânță de vrajbă. Etaj, Florico, etaj. Hai, nu mai plânge, că nu te-ai lepădat eu pe drumuri. Dacă ai fi cu minte, tu-ai lua fată în casă la mine. Zău. Și dacă te-ai purtat cum se cade, tu-ai măritat cu Palamariu de la Sfântul Onofrei. Ce faci? Da. Să mă dai lui Colivescu? N-ai uitat că suntem logodiți împreună? Și că am făcut azi dimineață prânzul logodnic. Așa este, dar păi gândește tu singură, Florico. Eu acum nu mă iartă pojâși, azi mă însor decât cu o fată de boier. Și tu, Florico? Iei pe alta? Da. Ba, să te împingă păcatul că-ți scot ochii, auzi tu? Îți scot ochii și ei de boier perpelit. Perpelit eu? Florico, pune-i zgar la gură că pe crușa mea. Și mi-i faci, măi, și mi-i faci? Ia nu te-ai luat frumos de spate și tu-i da afară. Tu, pe mine! Că doar nu a ajuns o fată ca mine din râsul curcanilor. Curcan, eu ieși de aici pe loc nerușinat, obraznic. Ai, mâncate armălile, flaimucule, na! Aoleu, să-mi dai tu mie o palmă. Na, țărănoi, na, obraznic. Angosătule, te-ai fudulit? Na, boierule, na. Ce-ți vii șorfa? Au, nu te atingi de boierie, fa. Lasă-i șubucul, n-au? Lasă-ți măsori o boierie a pispinarii cu șubucul ăsta, na. Ia seama, fa, să nu strici lichimbariu.
Lega s-ar trăși de tine, nătăfle sfăr de rușine. Am să sfărpuiesc ciubuc capul tău și al prosticu. Fa, Florico, deșe-ți bine, șezi, nu te lega de mine, că muierii este dat să se teamă de bărbat. Lega s-ar trăși de tine. Fa, Florico, deșe-ți bine, nătăfle sfăr de rușine. șezi, nu te lega de mine, că muierii este dat să se teamă de bărbat. Am să sfărpuiesc ciubuc capul tău și al prosticu. Stai, măi, nu da, nu da! Ce-ai, Florico, stai că sprijini chimbarii, nu se... Ce-ai, mai, ce Florico? Da și? Florico, veste bună! Da și veste? Bucură-te! M-am scris la oaste după cum ai dorit. Ia-mi privește, m-am și îmbrăcat cu mundir și capela, așa că așa de bine. Am să cânt la fanfară. Băi, n-ai vine de ochi, dar o lucru de aramă și... Să vezi, domnul capitan, o chitit că aș fi bun de trâmbițaș. Și mi-a dat trâmbițoiul ăsta ca să mă deprind a cânta la muzică. Ia n-ascultă. Că mai spărie! Acum nu mai ai ce zice Florico. M-am lăsat de pălămărie și m-am dus la miliție de dragostea ta, mă iei? Poate. Să-i vin de hac lui Florin. Poate? Florico, pentru tine le fac toate și apoi tu zici nu mai poate. Colivescule! Da-și măi, da, Florico, unde-i mai găsi așa bujor de trâmbițași ca mine, trupe și cu pept de buhai? Ia n-ascultă. Taci, măi, Destul, mai că nu cu urechile mele. Taci, mă! Ei, Florico, spune, vrei, nu vrei? Păi știu eu și să fac o beată fată săracă ca mine. Tu, săracă, dar nu ți-am spus încă vestea așa bună. Nu știi cum s-a întors roata norocului. Da. Ești bogată, Florico, bogată. Ia, ia ca o hârtie de la judecătorie. Mi-a dat oficiorul protopopului ca să ți-o aduc. Da, și hârtie. Ia uite aici, o copie de pe testamentul cu Coane Teodosia prin care te lasă pe tine clironoamă averii sale. Bine, dânsa? Da, păi eu... Tu te spală pe buze despre avere. Pe tine te lasă argat, Floricăi. Argat? Mișun, spui, cosule, ca să înșel pe Florica. Nu crezi? Hai la judecătorie să afle adevărul. Hai, ia auzi, argat. Florico, mă duc și vin îndată ca să batem mâna împreună. Crede-mă, fa, nu scăpa chilipiriul de la mână. Așa pept m-am dus, Florico. Eu, bogată. Nu-mi vine a crede o fericire așa de mare, bogată, care vrea să zic că jupân Florin nu se mai poate fuduli cu mine. Și dacă s-a schimbat el în haine boierești și eu pot să-mi pun rochii de cucoană. Bădică Florini, ai zis că m-ai luat fată în casă și că ți-ai face milă și pomană să mă măriți cu altul? Ei, lasă-moți, pani că ți-o arătai o fudulie. Mă duc să mă împodobesc cu strai de-a cu Coane Teodose. Când mă vede Florin să-și scoată cășila dinaintea mea. Haide, cucoană Florică, la tauletă. Cucoană Florică, tare îmi pare de șanț. Cucoană Florică, cucoană Florică. Am pățit-o. Șenușerii de la judecătorie o râs de mine cu hohoți, m-o țiuit ca pe un dulou cu tingirea în coadă când le-am șerut averea răposatii. O mai am nica pe fața pământului. Oțul și el de pălimarul m-a luat în triparale când m-a făcut să cred că ai vers pe pereți. De la-și prinde la largul meu și colivă de sufletul bunică să ia-și trage la șeafă. El îi preșina că m-am stricat cu Florica. Și ai să mă fac de acu săracul de mine. Florica-i mânioasă pe mine, ia-i cu coană în locul meu și are să mă dea afară, să ajung pe uliță fără căpătâi.
Na, tontule, na, prostule, fuduliez trebuia ție, boieriez lipsa. La grajdul nătărăule, acolo ți lua, cu un podușuri, cu țăpoi în mână, dar nu cu ciubuc. Pom eram eu, pom eram cu frunza lată și acum screangă uscată, pom și-am rămas neom. Florine, prost am fost eu prost, că-și prostia din născare niciodată leag nu are. Prost, un biet cap de prost. Da, și văd, e Florica așa care vine. Măi, ce gătită-i, ca o adevărată boieroaică. Acu Florine să văd ce faci. Măi, ce bine-i șadi, măi. Loc, faci loc, măi, că treci și cu coana Florica. Cu coana Florica. Bă, na, că era să dau alivanta peste cap. Mar la foc, îmi joacă feste, mă tot bate peste glezni. E fiică-i frumos. Ea-mi privește, parcă s-o umflată cu țeavia. Am talie de modă cât o buti și o boroacă de capelă cu streașănă. Vai de mine, dar cine mă gâdiul la picioare? Marlacofu. Are și Malacof. Ei, așa, să mă fac pupuică cu fesfeseli boierești ca să nebunească flăcăii după mine. Voi să fiu și eu cu coană, cu deschisuri franțuzăști, să fac broșcă, să arunc zvoană în fișorii boierești. Să fac broșcă, să arunc zvoană în fișorii boierești. Voi să fiu și eu cu coană, cu deschisuri franțuzăști. Să port fâșnelii cu tinicheli, să port capelii cât un șopron, să am corseturi fără țăreturi și marafeturi, tot de ponton. Dragă Florică, ești frumușică, ești armuzâcă, plină de nori, de-acum te ține, să amețești bine, pișoc la mine și pe bonjuri. Aici e hâtru. Și este? Dar cine e acolo? Eu, Care eu? Florin. Da, și vrei. Aș vrea, dacă n-ar fi cu spărare, să rămân argat la măria ta, Florico. Florico? Florico? Parcă aș fi de-o seamă cu dânsul. Parcă am fi păți cu băboși amândoi. Dar cu coană, Florică, nu poți să zici ghirlani. Ba pot, Florico. Bine, de acum înainte să storci pe limbă când îi deschide gura ca să vorbești cu mine. Auzi tu? Mi-o-i toarce cu coană. Iaca, dacă șiula, deși ți-o ții pe cap dinaintea mea, năucule. Jos cușma. Ia că o scot, mă iartă cu coană. Fie pentru asta dată. Acum spune, și vrei? Apoi, dacă s-ar pute, aș dori să rămân aici la curte, ca pe când trăia biata cu coană Tudosia, stăpâna noastră. Ba, stăpâna ta, nu a mea. Mie mi-a fost mamă. Așa vreau să spun, stăpâna ta, nu a mea. Adică stăpâna mea, nu a ta. S-o buibășit. Vrei să intri în slujbă la mine? Vreau. Fie. Te primesc cu leafă de 50 de lei pe an, un suman și 3 perechi de opinși. Suman și opinși, apoi eu-s deprins cu straie de iste și ocoiești. Da, de când te-ai deprins, mai Badio? De joi până mai apoi, ha? Mi-mi trebuie argat, nu și ocoi. Bine, cu coană-i purta și opinși și înstită fața admitali. Să porți, dar că după cum ziceară posa ta, o pinca-i talpa țării. E să lipește bine de pământul țării, iar nu și bota neamțească, nici papucul greșesc. Hai,
Du-te sus, mi-adu un scaun ca să mă mai hodinesc. Îndată, Florico. Ia? Ba nu, cu coană, Florico. Bietul Florin, nu mă pot stăpâni de râs. Când mă uit la el, seamănă cocaină smulsă. Ia ca scaun cu coană. Bine, să mă așez. Acum aleargă de mi-adu un scăuieș de pus sub picioare. M-am dus cu coană. Am să-l obosesc ca pe un cal de poștă. Ia ca scăuieș cu coană. Să-l așez sub picioare. Așa, du-te de mi-adu și o pernă să mi-o pun la șoli, că e prea tare scaunul. Ia că m-am dus cu coană. Noi vindeca eu de boala fudului. Unde tu așezi perna cu coană? Cole, la spate. Ia ca poftim. Și mai cum mă gândin, mă. E ghine, acum ești de mi-adu dulșeți. Dulșeți. Da. Alerg cu coană, multe mai trebuie. Că bine îmi puf. Te încălzești la șale și-ți aduci o sfântă de lene. De asta poate unii oameni sunt așa de somnoroși. Trăiesc pufușor și malacovul ăsta tot ridică. Poznaș modă, de nu-i lua seama, te dă de rușine. Ia ca dulcețile cu coană. Și apa rece și tot. Vezi cum se clatină, parcă-l bate vântul. Dar nu te băga așa în sufletul meu, că doar n-ai să mă îngheți. Stai, Cole, drept. Și te deprinde a sluji cum se cade. Că de moi mărita, poate ți eu fișor în casă. Hai să te măriți, Florica. Cu coană, Florica. Apoi cum? Să rămân fată mare? Ba ferească sfântul de așa rușine. Am să-mi eu de bărbat un om de treabă, care să nu se sparie de bani, să nu-l farme și ochiul dracului. Un suflet bun, recunoscătoriu, fără fudulii, fără prostii ca alții. Adică ca mine bate șapca. Da, buni dulceț. Pălămariu de la Sfântul Onofrei e băiet cu inimă, frumos, voinic, e militar și moare de dorul meu. Pălămariu frumos. Picolivescu vrei tu să-l iei? Și ce-ți pasă ție? Lei să nu faci una ca asta, Florico, că mă dau în fântână. Ce faci? Fusese vorba că ne cununăm împreună, dar de vreme și nu se mai poate. Nu vreau să fii pălămăreasă, Florico, nu-ți dau voie. Tu? Ia lipsești de aici, păcătosule, și nu te mai scânși că ești zlut ca păcatul când te boșești. Ascultă, Florica, am fost un ticălos mai dinioare. M-am purtat cu tine ca un Michel Dan. Nici pot suferi ca să te faci colivească. Nu pot, da. Apoi dacă nu pot, nu pot. Sărmanul Florin. Și de ce nu poți, mă rog? Pentru că mi-ești dragă, na. Și mă jur pe o lege care o am, că de nu mi-ai asculta, intru în păcat. Mari lauda la casa omului. Nu glumesc, Florico, mă jur să mă duc pe lume, să nu mai auzi de mine cât îi trăi. Și-mi pasă mie de te-i duși. Doar nu suntem de o seamă. Călătorie spre cenată. Așa? Apoi să dai seama, fate, ce s-a întâmplat. Merg să mă scriu la oaste ca să mă duc la bătălie, să mor din mâna dușmanului în șuda ta. Ce faci? Cât și pentru Pălimariu am să-l îngrop de viu în trâmbisoiul și-l gros. Wow! Ești colivescule! Nu! Nu da, mă! Și mai na! Măi, să-ți binișor că scos satârul și te hăcuiesc, auzi? Satâr? Na, satâr! Florini! Na! Ia-mi mai dă unul, fricosule, și apoi să vezi o fugit, Mișelu. Dar ce l-o apucat de cărăbănește cu pumnii în oameni? Nu cumva l-o mușcadră cu coană chiftiriță? Bă, l-ochi ești ca Zulia de inimă, sărmanul. Dacă-i Zulia, îl iert, bietul flăcău. Îi zuliar de norocul meu, o și aflat că o să ne cununăm împreună, Florico, și asta-l roade. L-am preîntrecut cu de ochiul și mă tem să nu-și facă seamă. Vezi că el te iubea de mult, Florica, și mergea gândul la măritiș și vorba aceea, vrea broscoiul să se lipească de floare. Și face să-l aduc înapoi, unde să-l găsesc? Da, să-l lăsăm dracului de pomană. Am venit, Florico, să spun că poi mâine pleacă regimentul și că-i vremea să ne cununăm. Aleu, sărmanul Florin, nu mai pot sta locului, mă duc în târg după el. Unde pleci? Așteaptă-mă aici, că vin îndată să-ți dau răspunsul. Dar unde te duci? Încotro, Florico? Hai,
O zburat rândunica, mi-o zis să aștept cu răspunsul. Halal de tine, Colivescule, ți se clocește norocul și are să scoată pui. Oi să capăt o nevăstuică frumusică și cu avere. Ah, ce de mai colivi, ia că vreau să zic ce de mai bancheturi de-acu înainte. Asta-i casa Floricăi. I-am să o cercetez puțin pe dinăuntru, că ea o să fie cuibul. A fost un clopotar, s-a mai fost și pălămar, dar acum sunt militar, s-am să ajung și general. Și văd, vine cineva, ia te uite, Florin, ce chipeș în uniformă de vânător. A fost un clopotar, s-a mai fost și pălămar. Ia ca și eu m-am scris la oaste și am intrat la vânători ca să-mi alung aleanul. Unde-i Florica? Am venit să-mi iau ziua bună de la dânsa până nu pleca cu regimentul. Oi să merg tocmai la București, mi se piardă urma. Las, Florico, că mă-i plânge tu în lipsa mea. Te-a mâncat el dorul de Florinaș. Și Florinaș unde-i nu-i? S-o dus peste 9 mări și țări, pe unde o cutreierat Alexandru Macedon. Ia capa la margiu, dracu mi l-a scos în cale. Ia-n mai stai, Bado, că ai treabă cu mine. Ce iar tu, ce vrei mai cu mine? Hai să-mi dai seama de pe clivăniile tale, șonțăcă. Care pe clivănii nebunule? Ți-ai bătut joc de mine? Pușcule, m-ai făcut să crezi că sclironom? Ai cercat să mă strici cu Florica pentru ca să tragi nușa pe turta ta? Uite, chiar acum cu sabia asta am să... Ce tu... Apără-te, sfrijitule, că am să-mi răzbun, să te tai bucățele, ca pe ciupercă. Ciupercă. Scoate-mi sabia, oblojitule, că intru în păcat. Măi, nu face poza, măi, vineți în firii, mă. Na, hămesitule, am să te învăț, eu umbla cu satana în sân. Sfântiul, o vrei, scapă, mă. Că învățai eu să umbli după Florica. Da, ascultă, Florinașule. N-ascult nimic. Te lepiți de satana. Mă lepăt. Te lași de Florica. Și face? Te lași de Florica. Ba, nici gândesc. E, apoi mor din mâna mea, păcătos. Stai. Ce, ți-e frică, ai? Ți-e frică? Nu că mi-ar fi frică. Ia uite cine vine. Ce văd? Florica vivandieră. Vivat, m-am făcut vivandieră ca să urmez regimentul în care ai intrat tu, Florini. Zău? Ah, Florico, ești un bujor de fată. Dar cum ai aflat? Când ai fugit de aici mânios și deznădăjuit, m-am luat după tine ca să te caut prin târg. Da? Și te-am zărit ieșind din casa capitanului cu uniforma de vânător. Da. Atunci am înțeles tot. Și fără a mai sta la gânduri, m-am dus de grabă de m-am înțeles cu vivandiera ca să iau locul. El rămâne aici și mi-au vândut uniforma ei. Așa-i că mă prinde bine? Parcă ești Ileana Cosânzeană. Și-a din poveste cu părul de aur. Care vrea să zică plecăm împreună de aici. Împreună. Așa o lăsat cu Coana Dodosia cu limbă de moarte, să nu ne dispărțăm niciodată. Apoi, ca să ne despărțim, Florico, trebuie mai întâi să fim cununați. Ce zici, Florico, vrei să uiți că ți-am greșit? Uit tot. Mâini ne-a cununat capitanul. Da, bă, eu cum rămân? Dumneata, dacă vrei, te răscumpăr eu de la oaste, ca să tot pălămărești cât îi trăi. Ba, foarte-ți mulțumesc. M-am făcut militar rămân. Pentru ca să trăim toți trei la un loc ca niște frați buni. Vreți? Vrem din toată inima. Ura să trăiască Florica! Ba, mai bine strigăm Vivat, să trăiască oastea română! Vivat! Dragostea-și României, vivat, vivat țara mea! Floare mândră vitejii, vivat, vivat țara mea! Ne vom duce la război, unul chiar contra doi. Vivat mândră ca o stea, vivat, vivat țara mea! Ne vom duce la război, unul chiar contra doi. Vivat mândră ca o stea, vivat, vivat țara mea! Românaș voinic de frunte, vivat, vivat țara mea! Ne vom face punte munte, vivat, vivat țara mea! Și-om striga murind în foc, rămâi țară cu noroc! Vivat mândră ca o stea, vivat, vivat țara mea!
și-o striga mâini în foc, rămâi țară cu noroc. Viva mândră ca o stea, viva, viva țara! Ați ascultat Florin și Florica, comedie cu cântece de Vasile Alexandri. Adaptarea Mihai Niculescu. Au interpretat Florian Pitiș, Magda Popovici, Dem Rădulescu. Regia de studio Constantin Botez. Regia muzicală Livio Belegante. Regia tehnică Ion Mihailescu. Regia artistică Mihai Pascal. Înregistrare din anul 1975.